Puteți să ne povestiți puțin despre dumneavoastră? Unde v-ați născut? Ce vârstă aveți? De unde sunteți? Ca tare m-am născut în Vârgeriș, dar am trăit în Isporin. Și m-am căsătorit și am venit aici ca 54 de ani, de când sunt venită aici în sat. Și am 77 de ani. Cum a fost copilăria dumneavoastră? Bine, aș spune că a fost tare ușoară, dar nici nu a fost rău. A fost normal. Am lucrat la corvos cu părinții, prășit la șira, la prășit sfeclă, la popșoi, la tot celea. Și unde ne lua părinții, acolo ne ducem. Dar să zici așa că a fost rău, nu a fost rău, că a fost de tot. Dacă a plouat și s-a făcut bunica, asta înseamnă că a fost bine. Puteți să ne spuneți despre pasiunile dumneavoastră și cu ce vă ocupați astăzi, adică despre meșteșugurile pe care le realizați? Am mai multe meșteșuguri, că în viața mea eu am fost croitoreașă, am lucrat 30 de ani la croitorie. Eu când s-a făcut destructurarea asta, s-a stricat colectivul ăsta nostru și apoi eu am trecut. Eu este le știu din copilărie, tot este și țesutul, și împletitul, și curșetatul, tot este din copilărie, și de la școală, de la părinți am apucat. Acasă la mama am țesut și am țesut iarna, tot iarna țesăm. Vara scărmânam, spălam mâna, o scărmânam, pe mă dădeam la mașină și iarna o boiem cu mama. Când mai ducem la nenii noi la boit, când mai boiem și acasă, și țesăm. Cu asta, cioluri, e ca piteria, asta e în patruiță, asta e în cinșiță, asta e tot în cinșiță. Am și în 24 de zi, ca și de pe scaunul și de pe acolo, 24, dacă e pișe, nu știu, ne-am văzut cu așternul, tot e, că asta e tot în 24 de zi, am mai multe feluri, în 24 de zi, dar la ea să fie și 2 la țesut. Și am țesut și cu moșneagul cu eu, am țesut și cu nepoții și copiii ei. În 2000 am scos statuile din casă, în 2009 am scos statuile din casă, ultimul care am țesut, e că de asta așa cu privaz am țesut. Am țesut și prosoabe, am țesut și ștergare, am țesut la mama acasă când eram. Dar prosoabe am țesut și acasă la mine când am venit. Curboțic am făcut la prosoabe și la fețe de masă, și fețele de masă mă tinc îi pus acolo. Da. Cine sau ce v-a inspirat să practicați acest meșteșug? Dragostea de meșteșug. Dragostea de meșteșug. Tot tare mi-a fost drag. Tot mi-a fost drag. Ce v-a atras cel mai mult la activitatea pe care o faceți acum? De tot cele m-a atras. De tot cele mi-e drag să lucrez. Puteți să ne spuneți ceva concret? Anume, Un exemplu. la pitirea asta în 24 de zi, asta e tare interesant de tesut și mi-era tare drag. Eu am gândit când am scos natra din casă, am gândit că n-aș mai am de lucru. Așa tare m-a scârbit că am mântuit-o. Am gândit că n-aș mai am de lucru, dar văd acolo, nu i-a dat Dumnezeu de lucru. A fost un membru al familiei sau o persoană din comunitate care a contribuit la dezvoltarea acestei pasiuni? Nu știu cum să vă spun aici, a fost tot un fel de dragoste, de lucru, de tot cele. De cât timp practicați acest meșteșug? Din copilărie. Din copilărie. Eram clasa 4 când am făcut niște piese de pierne mici pe ele. Clasa 4 eram. Dar când am fost în clasa 6, am făcut pentru școală costumele naționale, o grupă de fete. Cum era meșteșugul acesta pe vremea când ați început și cum s-a schimbat până azi? La mine nu s-a schimbat, nu a fost așa și este. Nu a fost drag și atunci și acum. Și dacă este ață și este timp și dragoste, dacă este ca să faci lucrul ăsta, este. Poți face. Ce fel de materiale folosiți? La ce? La țesut ori la... Da. La țesut se folosește și ață și lună. Pe la croșetat numai ață diferită este. Și l-am plătit de-am tot cam cu mai mult cu lună. Câți ani aveați când ați cusut prima dumneavoastră ie? Ne puteți descrie cum arăta? Și acasă. Am cusut pentru copii, pentru nepoței, pentru copii și le-am și acasă. Ei, dar tot e de multișor, nu mai țin minte anume cât, dar e de multișor, e de multișor. Cât timp dedicați meșteșugului dumneavoastră? Tot tipul de care l-am,
alvăr în trăista, în lucrările astea. Și o scârbă și o bucurie și un somn, tot în lucrările astea, pentru că am și acasă multe lucrări făcute. Dar cât timp voia să faceți aceste lucrări? Oi, dacă n-am socotit niciodată, pentru că eu în timpul liber, când am timp liber, atunci fac. Lumea, când vine de la prășit, spune să odihnește, doarme, dar eu îi pun mâna pe cucioc. Ca să fac, nu știu degeaba. Interesant. Da. Folosiți unelte sau tehnici tradiționale transmise din generație în generație? E cum, la țăsut am avut toate instrumentele astea de la părinții mei. State de subiectele țăjii și cricul care a făcut țăjii și mai era acolo de la părinții mei. De la ei, de aici, de la socri, tot nu rămas. Cum alegeți motivele pe care le includeți în fiecare model sau design? De unde vă inspirați? Am și niște cărți și vin și în minte. Da, așa, mai spun că le mai transmit pe, cum se cheamă, pe internet ăsta, dar eu de acolo nu știu să le caut. Dar eu am cărți, am scheme, am multe scheme acasă și cărți am cumpărate. Ați participat vreodată la târguri sau expoziții cu lucrările dumneavoastră? Am participat, da. Care sunt acestea? Dacă de mulți ani. Am fost și la Bâlcii Olarului, mai de 20 de ani, mult, dacă n-aș mai mult încă. Și apoi aici, când am fost cu Avinului și cu Iaca cu Aprunii, am fost tot cu lucrările astea mele, cu toate astea. Vă amintiți vreo poveste specială legată de unul dintre meșteșugurile dumneavoastră? Nu știu de asta. Povești cât mi de tata, da? Era tradiția asta să coși sau să faci prosoape la nuntă proprie? Poate ați avut și dumneavoastră așa ceva? Da, făcute de mine încă, nu așa? Curpenul harbuzului sau strovurul de poamă, era floarea, frunza cheiului, se mai nume, tot este ea. La țesut, era coronița, care, nu, asta e frunzășoara, coronița, unde trebuie și aceea, nu știu unde. În copilărie, cine vă spunea legendele și poveștile populare? Le ascultați de la bunici, părinți sau vecini? De la părinți, de la tata meu. El ne spune când eram copil. Și tatăl nostru tot el ne-a învățat. Cum ați devenit interesată de legendele și poveștile populare locale? Eu nici vrea așa să le ascult, dar să le citesc. Mi-e drag. Îmi place să le citesc. De ce credeți că aceste legende sunt importante pentru cultura Moldovei? Dacă ai asta, e tot tăria întreagă se găsește. Și pildele tot din legendele astea, sau pildele din viață, sau soarta vieții care este, tot din legendele astea să eu. Care sunt. Ce înseamnă aceste povești pentru dumneavoastră, personal? De ce înseamnă? E interesant să le citești și le ascult. Și le spun și la copii, la nepoți. Aici am să vă spun, am o carte cu povești de la tata socru, dacă n-are peste 100 de ani. Și eu le citem la nepoții mei din cartea așa. Cartea așa este la mine acasă, dar nu mi-o dat în cap să mă mai uit între asta. Acolo sunt foarte multe povești, tare sunt multe. Și toate adevărate luate din viață. Dar eu, dacă le citesc, le uit. Nu mai intră în cap. Ce sfat le-ați oferit tinerilor care vor să învețe acest meșteșug? Care vor să învețe, la să vie că le arăt la toți. Și mi-ar plăcea să se intereseze careva, dar nu știu dacă s-ar mai interesa amuia. Eu am dintre ei care se interesa, dar nu sunt cu mine. E departe, duși. Din America. Poate ori pe aici. Am din nepoate, care îi place așa ceva. Dar dacă vor de aici din sat care vor, la toți le arăt. Nu mă dau la toți le arăt. Cum am putea încuraja mai mulți tineri să promoveze aceste valori? Numai să aibă dragoste ei. Ei să aibă dragoste, să atragă la așa lucrări de astea. Deci sunt foarte scumpe lucrări, mai ales făcute cu mâna. Sunt foarte scumpe. Cum pot bibliotecile, școlile sau comunitățile să contribuie la păstrarea meșteșugurilor și a tradițiilor locale? Putem așa cum o să-l păstreze, dar să fie și drag, să-l păstreze bine, dar eu cred că se păstreze. Eu cred că se păstreze. Aici sunt cu foarte.
Dacă ați putea transmite un singur gând tinerilor despre tradițiile noastre, care ar fi acela? Să ai dragoste că spatele faci lucrul ăsta. Trebuie să ai dragoste și plăcere de lucrul ăsta, ca să învețe. Asta e picheri în 24 de zi, cu două mărgini. Și pe partea cealaltă are margină. Asta am făcut-o, asta era care e afară. Asta am făcut-o, am scos statele în 2009. Am făcut-o până în 2009, asta am gătit-o. Și pe urmă am scos statele. Asta ne-a nevedit o maică de la mănăstire. Asta de țăsut am țăsut-o unde am vedit maica și de țăsut am țăsut-o eu acasă. Spun că în 2009 am scos statele din casă. Dar este ea ca este ele, am făcut când eram în clasa 4-a. Ea ca este ea. Eram clasa 4-a când le-am făcut, cea că ele se păstrează. Când lumea se hodinește, vine de la prăj să hodinește, dar eu luam ori acul, ori croșeta și le facem ea ca și pe este și pe așa și o horboțică le prosoabe câte le-am făcut tot aici când eram copilă. Acasă eram, ea ca este ea. Și așa la ea. Poate mai sunt și greșeli pentru răsile, dar le-am făcut când eram tinerică. Eram acasă încă. Dar de mult este la alte mai făcut ea ca asta tot învățam la școală când am făcut-o asta fața de masă. Copilă. Dar am făcut-o și încoașe, ca pitere și țăsut încoașe ca și verde de scaun. Aia asta de margine drept. Asta e tot în 24 de iță. De mai și cred că pentru cresle, dacă e pentru fotolii, ca cum s-ar spune. Noi am să mărim, dar voi sunteți tinerele. Și să trebuiască. Păi să mai treacă ale și pentru tine și zice, păi, mi-aduc aminte cu femeie, făcea așa, așa. Poate la școală, nu știu, noi și la școală, nu ne-au învățat la școală, erau învățători care ne învățau la școală, lecție de muncă era.